Și bine v-am găsit la un nou episod în care astăzi o să ducem o încărcătură de la Constanța la Galați cu domnul înainte. Drumuri bune, dragi colegi, să începem. Pe te-ai dus cu ea. Avem și muzică, fraților. România ce-ți place meseria, banii din roata se învârte și mândruțele smulte. Stați puțin, meseria, banii din roata se învârte și mândruțele smulte. Avem aici tirul man, extrem de frumos acest tir. Uitați aici, foarte frumos. Acum să ne pregătim să luăm încărcătura. Ușor, retur. Bine. Și-am plecat, acum plecăm pe drum. Let's get started. Drive safe. Foarte rea vremea, geamurile sunt foarte aburite, nu se poate vedea drumul chiar deloc aproape. Tot înainte, după cum văd eu. Să avem grijă la barieră. Op. Ușor în curbe. Foarte frumos acest tir. Primul accident. Îmi pare rău, dar n-am fost atent. Vă rog frumos să mă iertați. Fiecare șofer are câte o greșeală. Foarte păcat. Continue straight. Din cauza acestei vremi oribile. Ești șofer de România și îți place meseria. Banii din rota se învârte. Se pare că... salut colegul! Salut! Drumuri bune, colegul! Ești șofer de România și îți place meseria. Banii din rota se învârte. Trebuie să avem grijă cu viteza. Au. Foarte periculos, mai ales în aceste curbe extrem de periculoase. Pare că vine trenul. Foarte frumos acest tren. Dar câte vagoane oare are acesta? Cel puțin 20 din câte am numărat eu. Gata, bariera s-a ridicat. Salut colegul cu autocarul! Salut! Trebuie să avem grijă mare la accidente. Salut colegul cu duba! Liber de la Rădăuța Pălțeni. Mulțumesc colegul! Drumuri bune! Ajungem și noi acum la Dărmănești Europeană. Trebuie să avem grijă să ne încadrăm. Foarte alunecos drumul aici. Să aveți grijă mare.
când pornesc mă Salut, colegul! mă ia de ai mei de acasă doar îmi place să-mi duc volanul că de aici îmi este banul Foarte, foarte frumoasă această zonă. mă ia de ai mei de acasă doar îmi place să-mi duc volanul că de aici îmi este banul. Bine, bine! Șoferie, parcă m-am luat cu tine mă ții de parte de casă de fetele copii. Hai, colegul, hai! Șoferie, parcă m-am luat cu tine mă ții de Salut, colegul, drumuri bune! Salut, salut! Ușor, ușor cu viteza în curbe. Wow! Ce drăzne! Salut, colegii! Liber, liber de la Rădăuț la Fălticeni. Șoferie, parcă m-am luat cu tine mă ții departe de casă. Hai, bă, dracule! Cu cotreața, da. Parcă m-am luat cu Muie, mizerie, ca muie. de casă de fetele de copii ca și de nevastă. Salut, colegii! Drumuri bune, baftă! Salut, colegul! Drumuri bune cu autocarul! Foarte urâtă vreme, dar nimic nu ne poate opri. Încă 70 de kilometri până la Galați. Foarte frumoasă această zonă. Liber, liber, liber de la Brăila, liber până la Franța. Opa, opa la. Opa, opa la. Foarte frumoasă această melodie. Hai, colegii, ușurel, ușurel cu autocarul. Unde bagi, oi, mui? Exit right. Ușor, ușor în curba aici. Să avem grijă cu semnalizarea. Greu, greu, strâm drum aici. Opa, opa la. Am trecut și de drumul acesta. Foarte greu în curbe aici. Hai, hai. Hai că aproape ajungem cu domnul înainte, drumuri bune. Pornim pilotul automat și vedem ce spun colegii. Schimbăm banda. Salut, colegul! Ușor aici. Hai, deschide bariera. Am agatat o reacre multă. Hai, și-am ajuns. Ne vedem la cursa următoare, dragi și You have reached colegi. your destination. Să aveți o zi perfectă și drumuri bune în continuare.